Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul, dar și luna în rac. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat, întrucât martie deschide sezonul eclipselor din acest an. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să verificăm care este energia în cărțile oracol, în cărțile de tarot, dar și în talismane. Pentru toți cei care rezonează cu informațiile de aici, apreciez enorm dacă vă abonați, dacă vă activați notificările pentru a vedea când încarc clipuri noi și dacă dați un like. Să începem așadar. Pe 10 martie, Mercur, planeta intelectului și a gândirii, își începe tranzitul prin semnul Berbecului în casa voastră a 10-a. Casa a 10-a este casa profesiei, casa care ne vorbește despre activitatea noastră de la locul de muncă, care ne vorbește despre autoritatea din viața noastră, despre faima și prestigiul nostru, despre menirea noastră aici pe pământ, dar și despre scena publică. Berbecul este un semn cardinal de foc care înseamnă a fi, energie brută. Iar Mercur, planeta intelectului, într-o combinație cu Berbecul, vine cu inteligență, cu sclipire, cu lucruri care se desfășoară foarte rapid. Comunicare rapidă în această zonă a carierei. Sau poate unii dintre voi aveți acum gânduri care vă apar de nicăieri și vreți să începeți proiecte, planuri noi în această zonă a carierei. Sunt începuturi, pentru că Berbecul este primul semn al zodiacului. Încep un proiect nou, am o idee nouă despre afacere, pentru că Berbecul este și liderul, antreprenorul. Vreau să încep proiecte noi, vreau să fac campanii noi de marketing dacă activați în acest domeniu. Pentru alții dintre voi sunt idei despre cum să deveniți independenți, să nu mai depindeți de o anume autoritate. Discuții care în această lună se pot purta pentru ca voi să urcați ierarhic în profesia voastră sau să fiți promovați. Tot pe 10 martie avem parte de luna nouă din Pești în casa voastră a 9-a. Peștii sunt arhetipul spiritualității, al transcendenței. O lună nouă spune noi intenții, noi colaborări, noi direcții. Iar casa a 9-a ne vorbește despre străinătate, despre alte culturi, alte civilizații, despre sistemul nostru de credințe, despre credința noastră, despre religie sau spiritualitate după caz, despre lege, despre studii înalte și despre a explora, a fi înțelept. O lună nouă spune acum sunt în căutare, vreau să știu care este menirea mea aici pe pământ, poate pentru unii dintre voi ce caută sufletul meu aici pe pământ, cum vrea să se dezvolte, care este experiența mea de viață de până acum, cum o pot îmbunătăți. Este un angajament ferm al vostru față de sufletul vostru că de acum înainte vă veți orienta pe această componentă spirituală a vieții. Iar pentru alții dintre voi poate fi o idee despre cum să treceți peste niște granițe. Pot fi ele și de natură legală sau pot fi ele chiar și graniță fizică, să vă relocați în altă țară. Poate veni și cu o nouă relație de iubire, dacă asta vă doriți, cu cineva care nu este de aceeași naționalitate cu voi, sau poate fi acea idee să vă înscrie la un alt tip de studiu, să mai studiați ceva în plus, să aprofundați o anume temă sau tematică importantă la care v-ați tot gândit anterior. La fix o zi după, Venus, planeta iubirii, zeița frumuseții, cea care ne vorbește despre banii lichizi, despre stima de sine și iubire, vine și ea aici în casa a 9-a în Pești. Venus în Pești se simte extraordinar de bine. Este o energie magnetică care atrage iubire de suflet, conexiuni foarte spirituale în acest context. Pentru unii dintre voi sunt parteneriate noi cu altă țară sau cu anumiți clienți care nu sunt de aceeași naționalitate cu voi, poate. Pentru alții dintre voi sunt bani care vă pot veni din străinătate sau o relație nouă de iubire cu cineva care nu este de aceeași naționalitate cu voi. Sau poate unii dintre voi, chiar dacă sunteți de aceeași naționalitate, vreți să faceți împreună cu partenerul vostru de viață o călătorie spirituală în altă țară. Acest tranzit poate aduce și bani în urma unor chestiuni legale câștigate sau să aveți un verdict favorabil în instanță, dacă este cazul. Venus în Pești mai poate însemna că și cineva din trecutul vostru poate să revină, cu atât mai mult cu cât persoana respectivă poate a trăit o bucată de timp în afara țării. Iar pentru alții dintre voi este acel click pe care îl puteți face în această lună de conștientizare
pe cine iubesc, pe cine vreau alături, ce contează cu adevărat în această viață și ce mă îndeamnă sufletul meu să fac, pe cine iubesc și alături de cine vreau să fiu. Pe 20 martie avem echinocțiul de primăvară și odată cu echinocțiul își începe și soarele tranzitul prin Berbec în casa a 10-a. La nivel de profesie, la nivel de nume, renume, faimă și prestigiu, soarele este vitalitatea, este forța și puterea din noi să facem lucrurile pe care le dorim în această viață. Iar Berbecul, după cum spuneam, este liderul, este managerul, promisiunea de a fi promovat sau, în sfârșit, mă detașez și încep o afacere pe cont propriu, poate fi pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi poate fi o idee de a deveni antrenor personal de fitness, să spunem, sau ceva ce are legătură cu domeniul sportiv. Pentru alții dintre voi sunt vești bune dacă aveți chestiuni de rezolvat cu o anume autoritate sau voi înși vă puteți deveni o autoritate în viața cuiva, puteți deveni un influencer, puteți deveni un exemplu bun de urmat. Pentru alții dintre voi poate fi o propunere de căsătorie cu final și deznodământ fericit. Schimbări în cariera voastră se pot petrece începând cu această lună martie, tocmai pentru că aici se regăsește și nodul nord din Berbec, care va fi activat într-o măsură sau alta de soare pentru a vă duce pe voi în locul potrivit, lângă oamenii potriviți. Pe 23 martie, Marte, guvernatorul Berbecului, și începe tranzitul prin Pești în casa voastră a 9-a. Vedeți că este o conexiune foarte strânsă între credința mea și ce manifest în planul fizic. Cam despre asta este vorba pentru voi în această lună. Marte în Pești nu prea se simte bine, întrucât este o energie mai lentă, mai visătoare. În Pești îi regăsim deja pe Neptun, planeta visării, a iluziilor, dar și cel care ne conectează cu divinitatea, dar și pe Saturn, cel care ne spune după faptă și răsplată, trebuie să te maturizezi și să te asiguri că ceea ce crezi are o fundație solidă și nu visezi cu ochii deschiși. Iar Marte în Pești acum va întreprinde sau vă ajută pe voi să întreprindeți acțiuni care contează cu adevărat pentru suflet. Având în vedere viitorul incert către care toți ne uităm, Marte în Pești acum va spune pași mici și siguri, dar către chestiuni care sunt cu adevărat importante, către suflet. Este o energie sensibilă, este o energie romantică. Cineva poate apărea în viața voastră sau voi alături de partenerii voștri, de oamenii cu care aveți deja o relație. Veți fi foarte empatici, foarte calmi și răbdători în tot ceea ce ar putea să vină către voi în această lună. Pe de altă parte, Marte în Pești aici mai poate însemna și o călătorie în afara țării care aduce vindecare atât la propriu cât și la figurat. Și nu în ultimul rând, de departe, cel mai important tranzit al acestei luni este pe 25 martie, când avem parte de eclipsa de lună din Balanță sau luna plină din Balanță, din casa voastră a 4-a. Casa a 4-a reprezintă trecutul, părinții sau părintele care v-a stat cel mai mult alături sau care v-a influențat cel mai tare, casa în care locuiți, spațiul locativ și rădăcinile voastre ancestrale. O lună plină vine cu încheiere, cu finalitate sau cu posibilitatea de a corecta acțiunile din ultimele 6 luni. O eclipsă este mult mai puternică decât o lună plină și clar marchează aici un sfârșit și un început. Este o energie foarte puternică, ceva ce are legătură cu casa voastră, spațiul locativ sau ceva ce iese din trecutul vostru la suprafață acum necesită atenția voastră. Puteți vinde un imobil, puteți cumpăra un imobil, puteți primi o moștenire, se întâmplă ceva la nivel de credință, se întâmplă la nivel de trecut ceva care are legătură cu familia voastră, pentru ca voi acum să porniți singuri la drum. Nu ceva rău, nu ceva bun, ci ceva ce are sensul și scopul de a vă activa vouă sufletul, menirea voastră, chemarea voastră aici pe pământ. Pentru unii dintre voi poate însemna o relocare în altă țară, să vă desprindeți de casa părintească sau de meleagurile natale și să vă schimbați domiciliul. Pentru alții dintre voi poate însemna întoarcerea la rădăcină în țara voastră natală și nu numai. Puteți să vă înțelegeți strămoșii, trecutul, pentru a putea acum să deveniți independenți, numele și renumele vostru să fie al vostru și al nimănui altcuiva, să vă detașați de ce a însemnat trecutul vostru pentru voi, tocmai pentru că acum aveți vizibilitate și puteți să explorați
Înțelepciunea, deveniți mai înțelepți, puteți înțelege lucrurile la un alt nivel și diferit. Poate însemna și încheierea unei căsnicii în cazul în care se pune problema, sau poate însemna să vă cumpărați în sfârșit o locuință, dacă asta vă doriți. Poate copiii voștri se mută de acasă și acest lucru vă întristează ușor, vă face melancolici. În tot cazul, o eclipsă aduce schimbări importante în viețile noastre, de care este bine să ținem cont și la care este bine să fim atenți. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată, plină de iubire și să fiți sănătoși și să vedem acum ce ne spune și oracolul. Venus în casa a noua în Pești. Venus în casa a noua în Pești aduce acea energie romantică, acea iubire romantică pe care doar poeții știu să o descrie în versuri. Poate aduce capacitatea de a face bani prin simplul fapt că acum credeți că puteți și că meritați. Este o stimă de sine crescută, dar este și un mod de a gândi foarte liber, foarte detașat, lipsit de atașamente materiale. Atunci când nu sunt atașat de ceva material, pot manifesta lucrurile la un alt nivel. Să vedem mai departe. Venus aduce iubire pentru voi în această lună. O iubire care poate a început cândva, inclusiv la locul de muncă se poate, sau aproape de casa voastră, cu cineva din copilăria voastră poate fi, care acum se poate relua. Însă nu ne rezumăm doar la aceste lucruri. Iată, am spus că Venus aduce această libertate, această eliberare. Sufletul vostru vă îndeamnă și vă arată cumva calea. Vă puteți schimba sistemul de valori și de credințe pentru a vă face viața mai ușoară în această lună. Venus va veni cu flexibilitate, este o lună pentru voi ușoară în care vă puteți manifesta cu ușurință dorințele pe care le aveți și în care puteți primi ajutor de la oameni foarte înțelepți, de la cel mai mic până la cel mai înalt nivel. Vine și cu bani, cu încasări mai mari dacă sunteți antreprenori sau cu o potențială mărire de salariu. Reînnoire. Pentru unii dintre voi poate fi reînnoirea jurămintelor de căsătorie. Pentru alții dintre voi poate însemna o viață complet nouă. Altora dintre voi vi se spune că este o lună potrivită pentru a vă reîncărca bateriile, pentru a putea reevalua puțin viața așa cum o aveți în acest moment, astfel încât să aveți capacitatea să corectați ceea ce nu funcționează pentru a vă simți bine și fericiți. Și recompense, recunoaștere, mai ales în zona profesiei pentru voi, pentru că avem Mercur și Soarele în berbec, în casa voastră a 10-a, casa profesiei. Această lună să știți că pentru voi vine cu recompense financiare, dar pentru unii dintre voi poate însemna și în sfârșit mă așez la casa mea, am slujba mea, afacerea mea și mă și căsătoresc sau uite sunt într-o relație stabilă cu cine îmi doresc. Pentru alții dintre voi, v-am spus, este acea conștientizare în care vă dați seama pe cine iubiți, dacă sunteți lângă omul potrivit și de ce. O viață nouă pentru Rac, începând cu luna martie. Eclipsa se produce în casa 4-a, unde voi aveți nodul sud karmic în balanță în acest moment, care spune, uite, în spațiul tău locativ sau în trecutul tău ți era ușor să faci X, Y, Z și în această lună vă puteți da seama de tiparul pe care îl aveți voi, de modus operandi pentru a putea corecta, pentru a putea să aveți o viață nouă. O viață nouă la nivel de relație de iubire, o viață nouă profesională, toate aceste lucruri sunt pentru voi aici posibile. Este potențialul cel mai mare de manifestare pentru Rac. Să vedem mai departe Rac martie. Nodul celtic, numărul 24. 6. Armonia. Armonia din cuplu sau în armonie pot acum începe să construiesc ceva nou, respectiv o viață nouă. Iubire necondiționată, pentru că despre asta ne vorbește Venus aici. Îmi dau seama cine mă iubește fix așa cum sunt sau îmi remodelez, reevaluez sistemul de credințe astfel încât să conștientizez dacă sunt în locul potrivit alături de oamenii potriviți. Cineva poate conștientiza acum cât de mult vă iubește, dacă vă iubește și
cum vă iubește. Aveți posibilități infinite de manifestare în această lună, să faceți lucrurile pe care vi le doriți, să vă conectați, să vă reconectați cu cineva drag la nivel de relație de iubire. O lună foarte importantă pentru voi. Să vedem acum ce ne spune și tarotul pentru Rac martie în zona relațiilor de iubire. Pajul de spade, planul material, 6 de spade și zona emoțională, îndrăgostiții. În zona relațiilor, unii dintre voi veți face o călătorie cumva în trecut, la nivel mental, la nivel sufletesc, în adolescență, în preadolescență, în tinerețea voastră, de unde vă vor veni niște răspunsuri foarte, foarte importante. Pentru cei care sunteți singuri, aici este un început de idilă, un început de conversație cu cineva. Cineva se gândește la voi, se gândește să vă abordeze, se gândește că ar vrea să discute cu voi pentru a vă cunoaște, dar are intenții serioase, este cineva liber, cineva cu care puteți avea o relație de iubire necondiționată, o relație stabilă, care înseamnă pentru voi o nouă viață. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, este un potențial de discuție foarte serioasă, care pentru unii dintre voi poate însemna sau poate implica și copii, despre cauza care vă ține pe voi împreună, dacă este iubire necondiționată sau poate unii dintre voi stați împreună din pricina confortului financiar, care este practic motivul pentru care voi doi sunteți în acest moment un cuplu, pentru că vă puteți reînnoi cumva jurămintele, vă puteți da seama că vă iubiți foarte mult, dar unii dintre voi s-ar putea să vă dați seama că această relație nu vă mai reprezintă, că v-ați schimbat și voi și partenerii voștri de viață sistemul de valori și că vreți altceva și vă puteți elibera, evident, reciproc din această relație. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, este indicat, energia aici vă transmite că este acel moment în care să vă eliberați de constrângerile unei relații vechi pentru a putea avea parte de o viață nouă, pentru că aici se întrevede pentru voi o viață nouă. Poate implica și o persoană din trecutul vostru, dar aici conexiunea este de natură foarte spirituală. Dacă și voi și voștri parteneri ați evoluat, atunci cu siguranță există un potențial de împăcare. Pentru cei care sunteți singuri, 7 de cupe, aveți în această lună alegeri foarte multe de făcut și este cumva o elevare a sufletului vostru, o schimbare de paradigmă, de modalitate de a gândi. Pentru că dacă ar apărea cineva nou acum în viața voastră, nu ați ști ce să faceți. Există posibilitatea foarte clară ca cineva nou să vă intre în viață în această lună, să cunoașteți pe cineva, dar cu care lucrurile vor fi poate un pic confuze la început. Și va ține fix de voi la ce vreți să vă uitați sau veți avea alegeri de făcut, veți avea opțiuni foarte multe la îndemână, veți avea răgaz să vă convingeți voi pe voi înși-vă dacă vreți să intrați într-o relație în acest moment sau nu. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este multă confuzie și este o lună a clarificărilor la nivel sufletesc, la nivel spiritual, dar și la nivel de plan material. Mai funcționează relația aceasta pentru noi sau ne eliberăm reciproc? Iar pentru cei care sunteți în perioadele de separare, energia vă spune că este o lună prin care să vă concentrați foarte mult atenția pe lucrurile care contează cu adevărat și să căpătați claritate mentală, pentru că sunteți cumva cu spatele la viața voastră în așteptarea întoarcerii cuiva. Puterea. Pentru cei singuri, puterea să o luați de la început. Puterea interioară este o energie care vă face foarte vizibil și foarte atrăgători pe voi în ochii cuiva. În această lună cineva vă remarcă și aveți acest potențial de a intra într-o nouă relație de suflet cu cineva. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, posibil aici să fi fost o luptă pentru orgoliu, care v-a ținut cumva în șahmat și pe voi și pe partenerii voștri, sau ați luptat împreună, dar pentru bunurile materiale și familia voastră s-a definit în planul material
foarte bine, ați fost o echipă, însă la nivel spiritual, la nivel sufletesc, a existat deconectare pe care acum o puteți remedia. Sau vă puteți, după cum spuneam, elibera, pentru că acele tranzite din casa 10 pot veni cu schimbarea numelui de familie, adică și cu un divorț, și cu căsnicie, dar și cu divorț. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, puterea să vă prețuiți pe voi mai mult și să nu vă mai sacrificați așteptând pe cineva care poate nu vă merită. Și au mai ieșit două. Avem Cavalerul de Spade și 4 de bâte. Cavalerul de Spade spune o discuție rapidă, discuții rapide, exact Mercur în Berbec. Despre o nouă relație, cineva apare subit când voi nu sunteți pregătiți și vă surprinde dacă sunteți singuri pentru a vă curta, pentru a intra într-o nouă relație. Cineva începe, vă caută, vă remarcă, vă vede, veți fi foarte atrăgători în ochii cuiva în această lună și șansele de relație sunt foarte mari în acest context. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, avem dubii, nu știm ce mai facem împreună pentru că ne certăm poate foarte mult sau am ajuns să avem discuții în contradictoriu, să nu ne mai regăsim într-un numitor comun. Iar în această lună vă puteți clarifica situația și relația sau vă puteți da seama de fapt ce vă unește cu adevărat. Unii dintre voi, după cum vă spuneam, s-ar putea să aveți și copii și doar copiii să vă lege. Sau acolo să fi petrecut voi foarte mult timp cu ai voștri copii și să fi uitat de voi doi, ca și cuplu. Și această lună pentru Rac înseamnă reconectarea la nivel de suflet cu cel drag sau să-mi găsesc un partener. Poate apărea din trecut fostul vostru partener de viață pentru încă o încercare de împăcare, însă dacă dragostea nu este necondiționată, dacă lucrurile nu sunt clare, clarificate și dacă nu vă servesc binelui înalt, atunci relația se poate sfârși cumva definitiv. Pentru Rac, relații, ce înseamnă Venus aici? Gândim. Cuiva este foarte dor de voi. Pentru cei care sunteți singuri, începeți o relație cu cineva și totul va fi așa foarte magnetic, foarte magnetic. O vom avea pe Venus în tranzit în Pești. Aici ne-a ieșit puterea, care este cartea leului și este așa o iubire de suflet. Nu pot să stau departe de tine nici măcar o secundă. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, această carte mie îmi indică faptul că unii dintre voi vă gândiți la altcineva sau poate ai voștri parteneri se gândesc la altcineva și în această lună va exista o discuție care nu mai poate fi amânată despre următorul pas în căsnicia voastră sau în relația voastră deja stabilă, dacă mai rămâneți împreună sau nu. Pentru că aici există o potențială a treia persoană care fie este în gândul vostru, fie este în gândul partenerului vostru și această lună are ca scop și ca sens clarificarea la nivel de relație de iubire, la nivel de suflet, pe cine iubesc, de ce și cum. Mai poate însemna și faptul că după o perioadă de timp vă dați seama că vă simțiți reciproc lipsa, că v-ați deconectat emoțional unul de la celălalt și în această lună hotărâți să vă reconectați emoțional, să vă iubiți mai mult, să vă acordați mai multă atenție. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, fie vă este dor de partenerul vostru, de cel de care v-ați despărțit, fie partenerului, persoanei de care v-ați despărțit, este dor de voi și în această lună puteți clarifica niște lucruri foarte importante dacă mai rămâneți așa suspendați în așteptare sau vă eliberați reciproc. Pentru unii dintre voi s-ar putea ca planul material să vă fi încurcat, s-ar putea să fie existat iubire aici, dar cu toate astea ați făcut o alegere diferită sau ei au făcut o alegere diferită și în această lună se poate clarifica. Uite, posibilități multiple pentru Rac în această lună, vedeți, să vă eliberați, să vă asumați un risc de a rămâne împreună cu cineva sau să vă eliberați, să vă ascultați sufletul. O energie foarte puternică pentru voi, să știți, în această lună. Intuiția. Inima va cânta, vă conectați telepatic cu cineva și voi deja știți ce aveți de făcut. Știu că sună ciudat, dar noi știm dinainte ce avem de făcut, căutăm doar validare din exterior. Cei care sunteți singuri,
posibilități nemărginite să întâlniți pe cineva, ascultați-vă intuiția, pentru că are legătură cu trecutul vostru, faptul că sunteți singuri acum și veți înțelege, veți găsi răspunsul. Cei care sunteți într-o relație deja, să analizați toate opțiunile pe care le aveți, toate posibilitățile, ce fac, mai rămân aici, îl iubesc, nu-l iubesc, o iubesc, nu o iubesc, ne conectăm sau ne separăm. Iar pentru cei care sunteți în perioadele de separare, deși ați vrea o conexiune care poate exista, o reconectare cu cineva, din nou există foarte multe posibilități aici ca acest lucru să se întâmple sau nu. Și în această lună, indicat este să descoperiți ce aveți de făcut pentru a putea merge mai departe în viață, să fiți fericiți. La nivel de plan material avem 6 de spade, o situație care se cere schimbată. 6 de spade este situația de avarie, este cauciucul de rezervă, roata de rezervă de la mașină. Vreau să fac ceva și până acum am fost într-o soluție de compromis, lucrurile au mers, dar parcă nu sunt pe deplin satisfăcut sau satisfăcută. Iar această lună va veni cu oportunități foarte multe în plan profesional pe care le activați doar voi. Înalta preoteasă, într-o oarecare măsură voi știți că se cere o schimbare, voi știți, aveți niște idei, niște planuri pe care în această lună le puteți pune în practică. Regina de spade, este nevoie de foarte multă determinare și este nevoie să nu fiți nici impulsivi, nici emoționali în deciziile de business, în deciziile profesionale, deciziile care au legătură cu planul material. Regina de spade poate însemna și un divorț în casa 10 acolo, mă separ de cineva și acum sunt pe cont propriu. Separarea aceasta poate însemna și de o anume entitate juridică și înființez o altă firmă sau îmi găsesc un alt serviciu pentru că am o provocare cu autoritatea din viața mea, cu șeful, cu șefa, care fie se schimbă, fie eu îmi găsesc alt serviciu unde am altă șefă sau alt șef. Și aici avem 6 de monede. Cere și ți se va da. Cere și ți se va da. Este o lună prin care să vă găsiți un punct de echilibru, să încercați să faceți o schimbare. Schimbarea nu va veni peste noapte, însă este inițiativa, este determinarea, este voința din luna martie care vă deschide ușile în următoarele luni către oportunitățile pe care le doriți voi. Și aici avem regina de bâte. În această lună se vor crea niște ocazii sau un cadru prin care să aveți curaj, să aveți determinare, să purtați niște discuții, să vă faceți planuri noi de viitor la nivel de profesie sau în zona aceasta materială, unde va fi nevoie să inițiați voi ceva pentru a putea avea parte de rezultate favorabile. Rac, zona materială, martie. Ajutor din planul astral, să spunem, puteți cere ajutor oamenilor care sunt mai înțelepți ca voi sau acea energie din casa nouă care ne vorbește despre credința noastră în divinitate. Și aici avem leadership, exact cum spuneam. Este o lună în care sunteți chemați cumva la apel să vă preluați controlul asupra vieții materiale și veți avea foarte multe alegeri de făcut. Să fiți atenți, pentru că v-am spus că este nodul nord acolo, destinul, sensul, direcția vieții voastre în mijlocul tranzitelor din luna martie, unde aveți oportunitatea să faceți schimbări pentru acest an, dar și pentru următorii 18 ani. În zona planului emoțional avem îndrăgostiții. Este o lună care vă ajută să vă echilibrați și la nivel de sănătate, dar și la nivel de corp fizic și la nivel emoțional. Și uite ce interesant, aici am tot îndrăgostiții. Să vedem dacă mai apar o dată. Aici avem gemenii, avem plămânii, atenție la răceli, atenție la respirație, atenție la sistemul limfatic, atenție la tuse în zona planului medical, să spunem așa. Vă este gândul la cineva și cuiva îi este gândul la voi. Există potențialul de reconectare cu cineva din trecutul vostru sau cu cineva din prezentul vostru, reconectare la nivel emoțional. Avem un 5 de monede. Vă simțiți la nivel emoțional singuri, chiar dacă sunteți într-o relație și tocmai de aceea acum se explică energia din cărțile oracol. Este nevoie să ne reconectăm sau să vedem dacă ne este mai bine separat. Pe de altă parte, la nivel de
sănătate, aici poate fi vorba despre stomac, să aveți grijă la acesta, la glanda tiroidă, să știți, la sistemul endocrin, să aveți grijă în această lună, la ficat gras. 3 de bâte, unii dintre voi s-ar putea să mergeți să faceți niște analize la nivel emoțional. Până la urma urmei, cumva voi sunteți într-o continuă căutare a stării de bine și parcă tot nu o găsiți. Soarele iese pentru voi, dar trebuie să mișcați și voi lucrurile, să aveți curaj să faceți un pas înainte. 4 de cupe. Luna februarie e posibil să fi fost așa cumva emoțional foarte deprimat, foarte frustrat, foarte nemotivat și în luna martie vi se spune regăsește-ți motivația, găsește-ți motivația. De ce? Pentru că tu știi, tu ai experiență. În cazul în care vorbim aici despre relații, cumva unii dintre voi ați vrea să ieșiți din niște relații, dar s-ar putea ca relațiile voastre să implice și copii și atunci voi să rămâneți în această relație, dar să fiți în continuare nefericiți. 10 de spade vine cu o finalitate, cu un sfârșit de drum care este iminent. O schimbare trebuie făcută aici. La nivel de sănătate v-am spus, aveți grijă la bronșite, la răceli, pneumonie și uite pajul de spade. Deci pe semne că starea voastră emoțională de aici este cumva o eternă suferință după cineva la care voi țineți, cineva care vă este în suflet și care nu știe. Și în această lună puteți discuta aceste lucruri cu respectiva persoană. Sau cineva are sentimente pentru voi și voi nu știți acest lucru și în această lună puteți afla direct de la acea persoană. Pentru alții dintre voi este timpul să gândiți diferit. Și uite, arhetipul racului, faetonul, schimbarea care apare în luna martie pentru voi. Să vedem când se pot lămuri lucrurile, când se termină această stare de epuizare pentru voi. Acum în luna martie. Și cum vă vede pe voi cineva la care vă este gândul? Ca pe maestrul său, ca pe cineva care îi provoacă constant sau o provoacă, îl provoacă constant. Cineva aici vă vede foarte curajos sau dacă aveți o provocare cu cineva de care v-ați despărțit din vari motive, persoana respectivă ar vrea ca voi acum să aveți o doză de curaj. O doză de curaj. Talismanele. Conversații noi, gânduri noi în zona profesională și în zona relațiilor care în această lună apar și care vă bucură. Unii dintre voi, uite, sunteți faimoși, aveți o poziție publică sau sunteți cunoscuți în piața, în domeniul în care voi activați. Pentru alții dintre voi este o relocare, o idee de relocare. Vă gândiți dacă ați făcut bine, dacă v-ați relocat sau nu. Alții dintre voi planificați niște călătorii în această lună. Tu meriți, aveți un conflict de devalorizare aici, dar mai ales dacă aveți dureri de coloare, provocări cu nervul sciatic, este o lună în care încheiați niște conflicte sau vă convingeți în relația voastră, dacă sunteți lângă omul potrivit sau nu. Alții dintre voi puteți să reluați pasiunea, hobby-ul la care ați renunțat. Suntem ceea ce credem că suntem și aceasta este energia din casa nouă care vă provoacă în această lună să vă reamintiți cine sunteți cu adevărat. Uite, credința voastră. V-ați pierdut undeva cumva pe drum. Nu contează nici ce vârstă aveți, nici lângă cine vă aflați, nici unde sunteți. Ascultați-vă sufletul, căci vă arată calea către fericire. Te iubesc, un mesaj de la cineva care își declară sentimentele pentru voi sau va fi o lună în care să înțelegeți pe cine iubiți sau dacă vă mai iubiți. Unii dintre voi vă reînnoiți jurămintele, mâna destinului care intervine aici pentru voi este un oraș cu apă sau o barcă, o călătorie, o barcă la propriu, poate cineva este pasionat de navigație, de sailing, de bărci,
Pentru alții dintre voi este o regată, ceva regal, o călătorie, o petrecere la care puteți să mergeți. În zona sănătății, posibil să apară niște provocări, mai ales noaptea să se activeze, sau acum este bine să vă ocupați de sănătatea voastră pentru a preveni ceva în viitor. Uite, coloana, conflictul de valorizare pe care îl aveți, 33 sau 6, 3 sau 6 poate fi aici important pentru voi, 26 poate fi important, 9 poate fi important și este o lună în care știți atitudinea, țara arde și baba se piaptănă, așa spune proverbul, să vă gândiți, indiferent de situațiile critice din jurul vostru, la ce vă doriți voi și sufletul vostru, pentru că va conta foarte mult în viitor. O nouă aventură, un nou drum, o nouă provocare, noi proiecte, noi direcții care vă sunt favorabile. Pentru unii dintre voi, uite, mașina este importantă sau un motor aici, v-a oprit din ceva anume. O călătorie care a fost amânată, poate v-a schimbat vouă destinul. Avem absolvirea. Sunteți absolviți unii dintre voi de o vină, aveți un câștig de cauză într-o instanță de judecată sau acum puteți să faceți niște lucruri dacă vreți. Dacă vreți să fiți liberi, puteți fi liberi. Alții dintre voi vă întoarceți la niște studii, vă luați niște certificări internaționale, roata destinului, totul stă în mâna voastră, destinul vă va chema, uite, este ceva stabil și nou care începe acum, să plecați de unde sunteți, să vă schimbați locul, casa, locuința, pașaportul, o călătorie, o nouă identitate. 4. Să construiți ceva, dar pentru a construi ceva nou, undeva există o mică nevoie să sacrificați ceva. Fie să munciți foarte mult, fie, uite, atenție la sănătate, să nu vă sacrificați sănătatea în acest proces. Vă eliberați de niște provocări, pentru alții dintre voi poate fi o conexiune cu o țară arabă, dar nu numai. Iar aici avem inițialele N, V, J și L. Iubirea. O nouă iubire care vă bucură pentru unii dintre voi, chiar dacă sunteți în relații deja formate. Vă dați seama că vă iubiți. Luni, joi și vineri sunt importante pentru unii dintre voi. Avem aici jovialitate, bucurie, copilărie. V-am spus, vă întoarce cumva această lună la copilăria voastră sau la cineva alături de care v-ați simțit eul vostru autentic, cel puțin cu gândul, pentru că avem pajul de spade aici. Cuiva este foarte dor de voi sau vouă vă este foarte dor de cineva, cineva care vă vede sau cineva care nu v-a uitat. Veți primi o vizită unii dintre voi în prima parte a săptămânii sau puteți să vă vedeți cu cineva în prima parte a săptămânii. Cineva care poate are legătură cu luna iunie sau în luna iunie s-a întâmplat ceva favorabil pentru voi și vă duceți cu gândul acolo sau în luna iunie puteți voi să începeți niște lucruri foarte mărețe. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună martie minunată, să fiți bine iubiți și sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!